Procedeul de sabrare vine, bineînțeles, de la sabre, care este tradus ca și spadă. El a fost practicat, să spunem așa, în antichitate, când domn Perignon a lansat metoda champenoise, care presupune o fermentare secundară în sticlă. Bineînțeles, și o perioadă ulterioară de maturare, maturarea cu V. Sunt mai multe procedee, dar datorită văduva Clicquot, Veuve Clicquot, care toată lumea știm că sunt spumante de înaltă calitate, ea a lansat acest procedeu care se numește remoaj. Acest remoaj este acel procedeu când sticla stă culcată pe niște rastele speciale, unde se produce o fermentare secundară și cu ajutorul doamnelor, pentru că bărbații au o încheietură mai largă și atunci nu pot roti suficient, rotesc prea mult, de fapt, femeile au rotirea perfectă la acea rotație, care se face ulterior pentru metoda remoaj, prin care se aduce drojdia înapoi și se continuă fermentarea ulterioară, ele venind ridicate până în poziție orizontală. Datorită ei, spumantele astăzi sunt de înaltă calitate după acea metodă remoaj, iar, bineînțeles, garda regală care era la timpurile acelea, vrând să o impresioneze pentru că era vorba despre o văduvă, luau spada și în momentul în care mai primeau sau făceau rost de o sticlă de șampanie, obișnuiau să reteze gâtul cu acea spadă. Ceea ce vom face și noi azi. Bineînțeles, sabrarea nu este un procedeu foarte ușor, este un procedeu care implică și riscuri, de aceea nu vă recomandăm să faceți asta acasă. Recomandăm să facă acest procedeu persoanele care au puțin mai multă experiență. Sticla va veni retezată aproximativ cu toată partea deasupra, iar dacă nu lovim corect sau nu ținem cont de anumiți pași care sunt foarte importanți, acele 7 atmosfere deteriorează sticla și explodează și ne putem răni. După cum observați, cușca menține o parte de dop și, bineînțeles, o parte de sticlă. Această sticlă este retezată, după cum vedeți, aproximativ egal. Ceea ce trebuie să urmărim și să fim atenți este lipitura sticlei, pentru că orice sticlă este formată, bineînțeles, nu orice sticlă, sticla de spumant este formată din 3 părți. Ea în construcție va veni o sticlă deschisă, care ulterior, printr-un mulaj la cald, se va lipi. Iar în momentul în care dorim să executăm o sabrare, trebuie să fim foarte atenți la lipitura sticlei care o avem pe lateral, să nu aibă imperfecțiuni, să nu fie bule de aer. Trebuie să fim atenți și la lipitura dopului care vine ulterior lipit de sticlă. Iar noi, când efectuăm sabrarea, bineînțeles, trebuie să ținem un unghi de aproximativ 25 de grade de la pământ în sus, iar sabia trebuie să culce perfect pe gâtul sticlei. Altfel, în momentul în care voi ridica unghiul sabiei, este posibil ca partea de deasupra să puște. Dacă voi coborî nu suficient de mult, îmi va trece peste dop, deci trebuie să țin sabia într-o poziție culcată și să merg exact, să lovesc pe această dungă, unde vine și lipitura deasupra. Deci trebuie să ținem cont să lovim în punctul acela. Iar când sabrăm, este foarte, foarte important ca sabia să rămână dreaptă. Imediat ce schimbăm unghiul, facem o lovitură imperfectă. Bineînțeles, și puterea cu care lovim poate influența. Deci sunt foarte, foarte multe aspecte care determină o sabrare corectă sau, din nefericire, una necorectă.
Pe plan european sunt foarte multe, este foarte mare competiția, dar ceea ce ne face diferiți este că noi suntem producători de spumante. Încă din 1952, Cramele Cricova produc spumante înăuntru, în acele galerii, în orașul subteran, care este peste 120 de kilometri, la o adâncime maximă de 100 de metri. Multe crame, bineînțeles, linia de producere și degorjaj și așa mai departe este o linie scumpă și atunci mulți exportă acest vin liniștit, cu ajutorul altora se întoarce un vin spumant. Noi ne mândim prin a face acest lucru la noi acasă.